vreți? Că vă fac. Sau vă dau nefăcute. Stai liniștit. Ce vă dați? Da? Uite și ce vă faci în banană. Ei mai dau. Mă rog, să vreți. Kiwi dați? Eia. Da, da. Da? Sigur? Viitorul agricultor. Luăm și niște stupi, își ales de viitor. Ăla să fie atentă să nu bage mai de. Va fi meserie de Hai la mama, Raul, ui la mama. aur, apicultură. Uite, are pe mâna el, am văzut. Apicultor. Hai la mama sus. Hai mănâncă, lasă. Dar nu poți să ridică Mâncare, mama e mâncare. Nu te atinge de mine. Mă murdărești. Nu l-ai filmat când a căzut Dani. Azi mâine vii dezbrăcat pe stradă. Îi punem bănița și Acolo este de mare, mare, băniță de aia mare, eu o curățăm un pic și albuire. Putem și așa murdare, zic. Dăm acolo puța goală. Nu punem mâinile pe mine. Costum de baie, da. Trebuie să-i cuperi la băiatul. Mirela la grădină. Ați auzit? Ce-a zis? 4 lei la copii, 6 lei la copii. Nu. Marcă nota în băniță. Asta trebuie aruncat-o. Da, aruncă. Nota până câta apă. O găsește și o Nu o găsește, că se umple de praf și o mâncă altă. Cam așa de masă. O băniță de făceam bani. De aia era. Dar păi acum e bună de loc. Da. Trebuie să luăm un șampon. Eu îl spăl cu șampon de amădura de fructe, știi? Știi? Da, și pe cap cu ce are? Apă pe cap, Ce îi dau mai și îl avem? plătim. Nu, cu ce mai avem? Dar noi mai avem. Pentru că mai ei din... Început, cred că mai avem aia. Și restul îi dăm cu... Are Marian Dalin. Doare burta cum ne vezi, nu mai pot. Atât, gata. Nu-i, gata. Nu-i. Nu-i, mami, nu-i mai, nu-i. Nu-i. E gata, e gata. Nu mai e, tati, nu mai e. E gata. E gata, mă, Raul. S-a gătat banana, dar uite că găsește el o bucățică. Uite-te la el să nu bage pietricele în gură. Bla bla bla! Raul mâncă la foaie. Și mai și cerea.